gard într-un X5, dar eu conduc M6. Nu mișcați că vă batem ca pe covoare. Nici nu dau bani, ăsta al meu gratis îl taie. Nu au dovezi, deci nu ne ducem la pârnaie. Săgeata mea are săgeți. Vă vedeți, mult prea sus, o să vă facem să cădeți. Te-ai drogat ca prostul, acum pe piese aberezi. Revino-ți puțin, adu-ți aminte cine ești. Adu-ți aminte cine ești. Dublăm taxa, trebuie să plătești. Te băgăm la plată, ce încerci să dovedești. Nu mă atinge că acolo o mierlești. Dau cât un kil pe săptămână, 4 pe lună, noi îi zicem viață bună. Știi că fac bani mulți dacă telefonul sună. Am pus banii într-un lift și acum urcă. La banii voștri trebuie să ne uităm cu o lupă.